Păi să le spunem la oameni, nu? Să știe, știe care-i da. Treaba. Da. Pentru spectatorii noștri care așteptau cu nerăbdare să vadă cu, ceva de la noi. Cu sufletul la gură m-am așteptat. Na, păi astăzi mergem la Registrul Comerțului să depunem niște acte. Avem puțină treabă acolo. Și după aia pregătim de un interviu. O să vedeți ce interviu. Mă gândesc să pun o bucată de acolo în vlog. Și vă arătăm și vouă, să vedeți cum e. Hai, ne vedem. Bună! Salut, vă salutăm! Ciao. Era un garaj auto, destul de încăpător, de spațios, încăpeau cred că vreo 3-4 mașini în garajul respectiv. Cumva fiind în domeniu, design interior, design de obiect, inițial am început să meșterim niște biciclete, le recondiționam, le vopseam. Am găsit o găleată de vopsea, o cutie de vopsea aruncată într-un colț în garaj. Și întâmplarea a făcut ca și culoarea din cutie să fie galbenă și am zis, bă, ok, hai că vopsim un pretin galben, să dăm un pic de culoare spațiului. Da, probabil că ar fi fost. Prima dată, na, cum spunea Radu că ne-am apucat de biciclete și încercam noi să recondiționăm biciclete, noi am spus garajul de biciclete, că na, era garajul și făceam biciclete. După aia a rămas garajul și a venit și culoarea. Da, comanda a fost. Am făcut... Care a fost cea mai complicată de realizat? Păi, până acum am făcut și mese mai mari, să zicem, de 6-8 persoane, din lemn masiv, blat din lemn masiv și picioare metalice, și am făcut două mese așa mari, nu? Da. Și cred că alea poate au fost mai complicate, puțin la piciorul acela metalic. Dar am ales și un model mai întortocheat puțin și a fost destul de greu de făcut. Însă la lemn, cred că e destul de constant procesul și nu pare neapărat nici ușor, nici greu. E undeva la mijloc. După care, măsuță de cafea, știu că am făcut foarte multe. Da, am avut o măsuță de cafea făcută integral din lemn. Asta a fost cererea clientului, nu au vrut niciun fel de... O temă mai aparte. Da. Nu au vrut îmbinări prin șuruburi, nu au vrut picior metalic, masa integrală din lemn cu îmbinări tradiționale, ca să zic așa. A fost challenging, nu mai făcusem așa ceva până atunci. Am învățat fix în timpul procesului de manufactura mesei. Ne-am chinuit un pic la final cu piciorul, cu unul dintre picioare, de fapt, dar am scos-o la capăt. În principal încercăm să luăm de la oameni de la care știm că lemnul e ok. Dacă l-au avut în curte, e clar că nu s-a dus în pădure să-l taie și chestii din astea. Și de la Holvar avem cumva siguranța că e uscat. Adică lemnul ce l-am primit, nucul de care zicea Radu, l-am primit acum vreo 4 ani, 5. Da. Ceva de genul și între timp s-a uscat și abia acum putem să spunem că e bun de lucru, s-a uscat natural. Și atunci de la Holvar primim lemn uscat artificial, dar uscat corect. Adică putem să lucrăm cu el și să nu avem surpriză după aia că se îndoaie masa sau chestii din astea, pentru că lemnul masiv lucrează, tot timpul lucrează. Adică, și cât, oricât de bine ar fi uscat și de corect, un pic de tot acolo o să lucreze. Bine, vă mulțumesc mult de tot că ne-ați povestit despre garajul galben. Și sper să ne auzim și la anul pe vremea asta și să cum ne jucăm și să fiți tot pe plus anul viitor față de anul acesta. Să fie, da. Și cu cifre mai, nu știu cum să zic, mai babane, mai rotunde. Mai frumoase. Da, da. Vă mulțumesc mult de tot. Și noi mulțumim. Cu mare drag.
vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit și nu uitați că vă așteptăm în continuare pe site-ul Ziarului Financiar cu o nouă poveste de business în fiecare zi în secțiunea Afaceri de la Zero. Pe curând! Bună dimineața pentru unii, bună ziua pentru alții. Corect. Suntem în eter. La vlog Garajul Galben. Bine ați venit, rău ați nimerit. Da. Nu mai vorbi peste mine, că se aude rău, nu de alta.